Aterizarea a fost spectaculoasă, lângă apă, practic. Am aterizat pe o stradă construită lângă apă. Super frumos! Uitați și voi ce priveliște ai când îți bei cafeaua în aeroport. Care am ajuns la Cristo Rei. Oh my God, Robin! Deosebit loc, care ne amintește de Oahu. Deci locul ăsta este spectaculos. La intrare ne așteaptă el. Bună dimineața, fericire! Hai să vă arăt unde stăm. Stăm pe această străduță. Acolo este oceanul. Asta e intrarea. Stăm așa chiar în stradă. Acolo am parcat mașina. Și asta e camera noastră. Canapeaua aceasta se desface. Patul este foarte comod. Avem la bucătărie de toate. Soțul a hotărât să-mi facă o cafea. Mașina de spălat. Baicul de toate. Foarte frumos. Plătim 667 de euro pentru cazarea aceasta, 6 nopți. După ce am urcat 4 minute de la parcare, am ajuns la Cristo Rei, statuia care a fost construită cu 4 ani înainte de Cristo Redentor de la Rio. Și străzile sunt pavate. Am văzut asta și în Porto. Portugalia a reușit să-și păstreze tradiția asta cu străzi din piatră, așa cum este și în Italia. Lucru pe care eu îl apreciez foarte mult. Iar aici, oceanul. Sunt copii care sar, joacă fotbal. Pietre vulcanice, totul e negru. Deci nu vin Madeira pentru plajele turcoaze. Dar este foarte frumos. Mă simt ca și cum aș fi la Monte Carlo, la Nice, la Bolio. Așa sunt străduțele, doar că aici pe dealuri sunt foarte mulți bananieri, ceea ce pe continent în Europa nu vezi. Aici este promenada de la Camara de Lobo și jos sunt niște stabilopozi pictați ca niște plăci de faianță. Apa este foarte caldă, n-aș fi crezut.
One of the highest cliffs in the world. Asta e skywalk. Eu credeam că e din sticlă, dar de fapt nu. Oricum, priveliștea face toți banii. Vai! Vai, simți că cazi în gol. Vai, este foarte frumos. Se lipește cerul de apă. Chiar e din sticlă, cum mă așteptam eu. Și ce zice? Că suntem la 580 de metri deasupra nivelului mării. Apare o culoare spectaculoasă. Nu mă așteptam la Atlantic în Madeira să mă impresioneze culoarea apei, dar este chiar frumoasă. Și în stânga e orășelul Camara de Lobos. Mergem către cascada Îngerilor. Am ajuns la cascada Îngerilor. Curge apa în drum, practic. Lumea bea, umple sticle. Vai, ce fain e! Ce părere ai de asta? Scade apa în cap. Oh my God, Robin! Dar puteai să mă anunți! Nici n-avem prosop. Răpăceală ăsta. Oh my God! Omul naturii el. Super! Venind de la Cascada Îngerilor, ne-am oprit pentru că am găsit un smochin și venind mai la vale, am găsit lădița asta cu banane și smochine și mâncăm și lăsăm acolo un bănuț, pentru că au mai lăsat și alții. Super, deoarece pe această stradă nu vine nicio mașină pentru că este interzis. Deci lumea nu are șanse să vândă, dar le lasă aici, în caz că cineva se hotărăște, fac un ban. Și aici papaia. Și jos minunăția de plajă. O bucurie de insulă este Madeira. Și vezi că vine lumea pe jos. Fiecare parchează unde poate, pentru că e interzis. După Cascada Îngerilor ne-am oprit la Ponta do Sol. Aici ar trebui să fie un viewpoint. Mergem acolo sus. Puteți să luați cina pe balconul ăsta. You weren't really mine, just something to do. Thought I never knew. No surprise, but nevertheless, I'm still stuck in self-defense. No surprise, but nevertheless, I get lost when I look in your eyes. O vizită la Funchal nu este completă fără o vizită la Mercado dos Lavradores. Este piața, practic, din acest oraș frumos. La intrarea Azulejos și în stânga și în dreapta. Și când înaintezi, bucurie pentru papilele gustative. Flori, fructe, legume. Ce mi-a plăcut mie foarte mult în Madeira este faptul că este foarte, foarte curat. Străzile sunt perfecte, nu sunt gunoaie, miroase frumos, miroase a flori. În Madeira miroase a flori. Și superb, foarte frumos. Și aici pentru toate gusturile. Iar aici, Rua de Santa Maria. I've been holding on so tight, 'cause all that I do
was easy to use. So call my time, but you weren't really mine, just something to do. Thought I never knew. No surprise, but nevertheless, I'm still stuck in self-defense. No surprise, but nevertheless, I get lost when I look in your eyes. I just want to be next to your I get lost when I look in your eyes. Do you even learning? Do you even leave now, make your escape. Bună dimineața! Astăzi ne-am trezit să mergem la munte și am ajuns la São Vicente, un orășel din nordul insulei. Scrie tren bulgar. Ideea este următoarea. Dacă aveți ocazia să mergeți de la São Vicente spre Porto Moniz, strada e plină de cascade. Deci tu mergi în mașină, în dreapta ai Oceanul Atlantic și pe stânga vezi cascade, una după alta. Erau mai multe, doar că sunt locuri unde nu ai voie să te oprești cu mașina, deci trebuie să veniți voi să le vedeți personal. Iar aici jos este plaja cu nisip negru din Seixal. All this time, I've been holding on so tight. M-am dus eu hotărâtă să fac baie. Ce să faci? M-am băgat până la genunchi, mi-au înghețat oasele. Deosebit loc, care ne amintește de Oahu. Într-adevăr, Madeira înseamnă Hawaii din Europa. Își merită porecla. Și până la urmă, apa nu era chiar atât de rece. Verdict, m-aș întoarce la plaja cu nisip negru Seixal din Madeira. Da, clar, m-aș întoarce aici. În lateral este o cascadă. Curge apa din munte, practic. Foarte fain. All this time, I've been holding on so tight, 'cause all that I do. Must pe insula Madeira, Bolo do Caco. E pâine cu unt și usturoi. Iar aici, piscinele naturale Porto Moniz. 3 euro de persoană intrarea aici, cu trambulină, cu dușuri, piscină. E frumos că ai trambulină practic în ocean direct. Oh yeah, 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 oh yeah. Hey there, what you drinking? 2 shots, let's Dacă go. vreți să veniți la pădurea de Dafin Fanal, trebuie să puneți pe hărți Posto Florestal Fanal. Pădurea asta ar trebui să fie misterioasă, cu ceață, doar că acum sunt 30 de grade, deci ceață n-are cum să fie. Ne așteptam să întâlnim vaci aici. Toată pădurea e plină de balici de vacă. All this time, I've been holding on so tight, 'cause all that I do was easy to use. So call my time, but you
Este ora 6:30 seara. De obicei lumea se duce acasă la ora asta. Noi am hotărât să facem un traseu unde de obicei se vine dimineața. Mergem la Ponta do São Lourenço, peisaj lunar. Am mers 30 de secunde și deja promite foarte bine. Uitați cât e de frumos. Deci locul ăsta este spectaculos. Cum fac 3, 4, 5 pași, mă gândesc, nu știu de ce, îmi vin în minte bărci de pirați. Îmi imaginez cum ar veni pe aici pirați și ar descoperi locurile astea. Doamne, cum arată aici! Vă rog să veniți, să vedeți cu ochii voștri. Eu n-am să pot niciodată să vă redau printr-un ecran ceea ce simțiți când sunteți aici. All this time, I've been holding on so tight, 'cause all that I do was easy to use. So call my time, but you weren't really mine, just something to do. Thought I never knew. No surprise, but nevertheless, I'm still stuck in self-defense. No surprise, but nevertheless, I get lost when I look in your eyes. I just want to be next to your I get lost when I look in your eyes. Do you even do you even leave now, make your escape. You know the fortune favors the brave. So close, just get away. No surprise, but nevertheless, I'm still stuck in self-defense. No surprise, but nevertheless. Această dimineață încercăm să mergem la Pico do Areiro. Drumul către vârf este de film. Am ajuns în locul care leagă Pico do Areiro la Pico Ruivo. Se plătește parcarea, e 4 euro pe oră și se pleacă. Noi nu avem bilet, pentru că nu erau bilete disponibile. Am Guess all that I să vedem do dacă reușim să mergem. was easy to use. So call my time, but you weren't really mine, just something to do. Thought I never knew. No surprise, but nevertheless, I'm still stuck in self-defense. No surprise, but nevertheless, I get lost when I look in your eyes. I just want to be next to your I get lost when I look in your eyes. Do you even do you even leave now, make your escape. You know the fortune favors the brave. So close, just get away. No surprise, but nevertheless, I'm still stuck in self-defense. No surprise, but nevertheless, I get lost when I Hai de mine, dar una mai aproape ne-am găsit. Eu azi am călcat rău, mi s-a umflat un picior, era să-mi rup gâtul și acum am de coborât vreo 10 minute ca să ajung la plajă. E superb, e frumos, vă dați seama. Dar eu cu piciorul meu olog abia merg.
Hai că am ajuns. E tot nisip negru și aici. Parcă ar fi o plajă din Islanda, doar că în Islanda nu poți să faci baie că e foarte rece. Aici e super bine cu baie. E fain, fain. Nisip negru ca la Seychelles. Această plajă mi-a confirmat ceea ce am simțit când am văzut din avion insula Madeira. Insula aceasta e o insulă unde vii să te vindeci. Așa o văd. Cu apele ei minunate, cu plajele astea cu nisip negru, care mie mi se par fantastice. Are o energie specială. Mi-a ajuns la suflet Madeira. Mașinuța aceasta ne-a dus pe toate dealurile din insulă. Am plătit pe ea 285 de euro și am luat-o de la Joana. În acești bani este inclusă și asigurare și nici nu trebuie să plătiți depozit. Deci vă rog, pentru binele vostru, luați mașină de la Joana. Și acum Teixeira e locul unde se lasă mașinile parcate pentru cei care vor să meargă la Pico Ruivo. Așa urcăm către Pico Ruivo. Ieri am fost acolo, la Pico do Areiro. Și cine vrea să facă traseul ăla care e cu sens unic, merge de acolo, așa pe aici, și ajunge aici unde suntem noi. Sunt persoane care vin special pentru asta. Noi n-am făcut traseul ăsta. Deasupra norilor suntem. Pico Ruivo, misiune îndeplinită. N-a fost greu, dar nici ușor. Mi-am cumpărat ceva ce că e un must în Madeira, bolo domel. E o prăjitură cu miere și cu scorțișoară. Cât a costat? 4-5 euro, cred. Și brisa, îi place lui Robin, e un fel de brifcor, cum aveam noi când eram copii. Foarte gustos. Pornim călătoria spre Caldeira Verde. Ne așteptăm să mergem prin apă, să ne ude cascadele, ci că trebuie să trecem și printr-un tunel întunecat. Levadas or să ne însoțească. Levadas sunt canalele astea de apă pe care le-au construit acum foarte mulți ani pentru a duce apa din nord către sudul insulei. All this time I've been holding on so tight, 'cause all that I do was easy to use. So call my time, but you weren't really mine, just something to do. Thought I never knew. No surprise, but Aceasta este plaja Garajao, unde se merge cu telefericul. În stânga e rocă, plajă cu pietre mari, care mi-amintesc de plaja de la Nice. Iar în dreapta se vede orașul. Azi e zi de Cristiano Ronaldo. Nu se poate veni la Madeira și să ignorăm faptul că aici s-a născut, aici a început cariera. Mergem la muzeu. La intrare mă așteaptă el. I'm still stuck in self-defense. No surprise, but nevertheless, I get lost when I look in your eyes. I just want to be next to your I get lost when I look in your eyes. Do you even eyes?
face pielea de găină când mă uit la câte titluri a cucerit persoana asta și sunt plină de admirație pentru că tot ceea ce a obținut prin foarte multă muncă. Aceasta este catedrala în care se va căsători Cristiano Ronaldo peste 4 zile. Funchal este un orășel foarte elegant, foarte cochet, foarte curat, foarte frumos. Are Madeira o infrastructură de invidiat, tunel după tunel, străzi perfecte, curățenie. Gata vacanța în Madeira, încheiem la restaurant. O să vă arăt ce mâncăm la un restaurant pe care vi-l recomand. Asta ne-am luat azi, este misto de pește. Total.